În România, de mai bine de 7 ani de zile, peste 100.000 de persoane, consumând aceste produse, au obținut rezultate remarcabile și astăzi avem plăcerea să urmărim împreună câteva dintre ele, foarte frumoase și cu multe emoții. Bună ziua, mă numesc Mihai Maria. Am 52 de ani, consum produsele Herbalife un an de zile. Am început consumul acestor produse pentru că nu se mai putea. Aveam 100 de kilograme. Vă puteți imagina să stai pe topuri de 7 cm cu 100 de kilograme. Am scăpat de surplusul de greutate. Am scăzut 32 de kilograme. Mă simt indignat. Și viața e extraordinară. Mulțumesc, Herbalife! Bună ziua, mă numesc Olegherghina, am 63 de ani. Consum produsele de 3 ani, în prima lună am slăbit 7 kg, pe total 16 kg. Mi-a schimbat talia de la 54 la 44. Mă simt extraordinar, mulțumesc produsele de Herbalife! Bună ziua, Mila Crestincu, vârsta 44 de ani. Produsele Herbalife, doar în primele 2 luni de zile am reușit să slăbesc 22 de kilograme și de 8 ani și jumătate cu ușurință minții greutatea. Mersi Herbalife! Mă numesc Popescu Aurora, am 42 de ani, consum produsele Herbalife de 1 an și 4 luni. În primele 4 luni am slăbit 16 kg și apoi în a doua lună de menținere am slăbit încă 2 kg. Mulțumesc produselor Herbalife! Mă numesc Marina Grăgoi, am 56 de ani, consum produsele de 5 luni și jumătate. Vreau să vă spun că înainte de a consuma aceste produse, eram o tânără pensionară, fără vlagă, fără entuziasm, cu moralul la pământ. Asta a fost motivul pentru care mi-am îndreptat pașii spre această companie și vreau să vă spun că mă simt extraordinar. De câte consum? Ce s-a întâmplat? De 5 luni jumătate consum, dar numai în primele 2 luni și jumătate eu am scăpat de surplusul de greutate de minus 16 kg. Mă numesc Liță Nicolae, am vârsta de 52 de ani, consum produsele Herbalife de 2 ani și jumătate. După numai o lună și jumătate, eu am reușit să slăbesc 20 de kg, 99 de cm în circumferințe, talia mea s-a micșorat de la 54 la 48, am obținut un ton și o energie deosebită și îmi place să spun că mă simt ca la 30 de ani. Mulțumesc, Herbalife! Bună ziua, stimați invitați, Maria Bragheș este numele meu, 57 de ani. Consum produsele Herbalife de 9 ani, dar numai în prima lună am slăbit 12 kg și am obținut o sumedenie de rezultate în plan de sănătate. Un total de minus 30 de kg mă mențin de 9 ani de zile, mă simt extraordinar. Mulțumesc, Herbalife! Numele meu este Adela Tovoiu, am 35 de ani, consum produsele Herbalife de 7 luni, aproape 7 luni, timp în care am slăbit 28 de kilograme. Bună mea este Plăcin Tăduță, am 37 de ani, consum produsele alături de întreaga familie de 1 an și 11 luni. Eu am slăbit 6 kg, soția mea a slăbit 16 kg, copiii noștri consumă, au 3 ani, respectiv 7 ani, toată familia ne simțim extraordinar! Bună ziua, mă numesc Dorina Opaina, am 51 de ani. Consum produsele de 5 ani. Am slăbit în prima lună 11 kg, am un total în 6 luni de 35 de kg, de 4 ani și jumătate mă mențin cu ușurință. Mulțumesc, Herbalife! Bună ziua, mă numesc Sergiu Văzboian, am 47 de ani. 7 ani în urmă aveam 111 kg, acum 83, în total am slăbit 28 de kg și mă simt extraordinar. Sunt din Ploiești, am slăbit în prima lună și jumătate 13 kg, am numărit 58, aveam 80 de kg de la 52 la 44. Scopul meu este să nu mă mai recunoaște nici soțul și mulțumesc din tot sufletul. Eu și familia mea consumăm produsele Herbalife de 6 ani de zile pentru că avem o alimentație dezechilibrată, surplus de greutate, probleme cu tenul, eram obosiți și stresați ca majoritatea. Chiar din primele 5 săptămâni eu am slăbit 7 kg, fără foame și cu un tonus extraordinar de bun. Mai mult de atât, calitatea tenului meu s-a îmbunătățit, mi-am recăpătat energia și vigoarea de care aveam nevoie și mă mențin cu ușurință în acest mod de 6 ani de zile. Pentru aceasta nu am decât să mulțumesc acestor produse absolut minunate.